Am cumpărat un pui întreg și înainte de a mă apuca să îl tai în bucăți pentru a face două feluri de mâncare, am zis să filmez, poate unora dintre voi le este de ajutor. Și pe video o să vedeți mâinile băiatului meu, pentru că eu în această perioadă nu pot folosi mâna dreaptă pentru că o am în gips, așa că el se va ocupa de tăierea puiului. La început, înainte de a-l tăia, noi obișnuim să îl pârlim bine și cum nu avem un aragaz, avem un aparat din acesta pe gaz cu care pârlim foarte bine puiul, după care îl spălăm. Iar în continuare am să vă las cu imaginile să vedeți cum a procedat băiatul meu. A scos prima dată aripile. După ce am scos aripile, noi obișnuim să le tăiem partea aceasta exterioară pentru că nu are mare lucru pe ea. După care trecem la pulpe și cam acesta este procedeul pentru a scoate mai ușor pulpele, exact așa cum vedeți și pe imagine. Dacă vă plac videoclipurile noastre, vă invităm să apăsați butonul de urmărire. Este gratis și așa vă puteți bucura de noi rețete în fiecare zi. Iar după ce am scos și pulpele, mai eliminăm din excesul acela de piele. Vouă, dacă vă place, puteți să îl lăsați, noi nu suntem mari iubitori de piele. După care se separă și pieptul de spinarea puiului. Dacă voi cunoașteți altă metodă de a tăia puiul și de a-l face în bucăți pentru două feluri de mâncare, vă aștept să-mi spuneți în comentarii. Spinarea puiului am tăiat-o pe jumătate, pentru că îl vom folosi pentru a pregăti o ciorbă delicioasă. Apoi pieptul de pui am îndepărtat pielea și l-am scos și pe el de pe os. Procedeul de a scoate pieptul de pui de pe carcasă este unul foarte simplu. Dacă aveți un cuțit ascuțit, acesta se scoate foarte ușor. Noi obișnuim să-l scoatem de pe os, deoarece îl folosim în mai multe feluri. Voi, dacă doriți, îl puteți lăsa direct așa pe os. Și bineînțeles, carcasa nu o aruncăm, pentru că pe aceasta o vom folosi tot la ciorbă. Și cam acesta este rezultatul final. Din pulpe vom pregăti o mâncare scăzută, pieptul îl vom folosi pentru a-l face la grill, iar din măruntaie vom face o ciorbă delicioasă, adică din spinarea puiului, din aripi și carcasa de la piept. La început vă spuneam că dintr-un pui puteți să faceți două feluri de mâncare, dar dacă sunteți doar două persoane, puteți să faceți chiar 3 feluri. Și dacă doriți să vedeți cum pregătesc eu pieptul de pui într-un mod sănătos și foarte gustos, am să vă las în continuare o idee foarte ușoară și rapidă. De pieptul de pui pe care îl vom tăia de-a lungul pentru a scoate fileuri mai groase. În așa fel, în timpul coacerii, el va rămâne suculent la interior. Condimentăm fileurile de piept de pui cu sare și piper măcinat după gust, iar dacă vă place și aveți, puteți să adăugați și puțin usturoi granulat. În cazul în care nu îl aveți, puteți să pisați 2 căței de usturoi și să ungeți pieptul de pui pe ambele părți. Îl vom da puțin deoparte și într-o farfurie sau un bol mai încăpător spargem 3 ouă pe care le vom bate și peste ele vom adăuga și un praf de sare. Vom mai avea nevoie și de 6-7 linguri de pezmet, pentru că vom trece fileurile de pui prin pezmet și oul bătut. Tapetăm și tava de la cuptor cu hârtie de copt, eu am din aceasta reutilizabilă. Pe deasupra hârtiei de copt vom pune foarte puțin ulei, pentru ca pieptul de pui să se gătească foarte bine și la partea de la bază. În acest timp preîncălzim și cuptorul la 200 de grade Celsius cu căldură de sus și de jos. Începem să trecem fileurile de pui prima dată prin oul bătut pe ambele părți, după care le scurgem puțin și le trecem și prin pezmet. Le acoperim foarte bine pe ambele părți. Apoi, bineînțeles, le așezăm în tava de la cuptor. După ce am așezat fileurile împănate în tava de la cuptor, mai adăugăm foarte puțin ulei pe deasupra lor. În așa fel se vor rumeni foarte bine și la suprafață. Le punem la cuptor pentru aproximativ 30 de minute. Între timp ne ocupăm să răzuim aproximativ 150 de grame sau o bucată bună de cașcaval. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să apăsați butonul de urmărire pentru a fi la curent cu noile publicații. Și totodată puteți să-mi spuneți și din ce localitate a țării sau din afara ei urmăriți acest videoclip. Vom mai folosi și aproximativ 7-8 linguri de sos de roșii, peste care opțional putem să adăugăm și puțin pătrunjel proaspăt tocat mărunt. Amestecăm puțin pentru a încorpora pătrunjelul, iar când pieptul de pui este rumen la suprafață, scoatem tava din cuptor și pe deasupra fiecărui fileu adăugăm aproximativ o lingură și jumătate din sosul de roșii. Opțional, dacă aveți și vă place, acum puteți să adăugați și câte o felie de șuncă presată pe deasupra sosului de roșii, iar la final distribuim în mod egal cașcavalul ras pe fiecare bucată de piept de pui.
Vom mai introduce tava la cuptor pentru alte 7-8 minute sau până când cașcavalul este foarte bine topit. Pieptul de pui s-a gratinat foarte frumos. După ce l-am scos de la cuptor, eu am presărat și puțin oregano pe deasupra pentru o aromă cât mai plăcută. Îl lăsăm să se răcească aproximativ 5 minute, după care îl putem servi. Haideți să vă arăt cum este și la interior. Pieptul de pui este foarte fraged, este ușor suculent și are o aromă extraordinar de plăcută. Merge foarte bine și însoțit de o salată de varză pentru a avea un platou complet, nutritiv și sănătos. Ei, dragilor, sper că v-a plăcut rețeta. Dacă este așa, vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!